Cât o mers? 3.000, 4.000? 3.000. Nu au mers. Că atunci au mers. Acum te-a blocat. De ce oare? Da? De ce te-a blocat? Nu vezi că te duci. Trebuia să-i dai în gură, știi? Nu mă, nu merge. Atunci au mers. Te blocat la 3.000. Păi da, dar trebuia să mai țin un pic. Ca să sară? Da. Adică să mă mai mult. Și să țin așa mai mult, așa. Știi? Ah. Așa, uite. Vrei? Ce? Plăcintă. Lasă că o fac să te Da, da, nu fac mai nu mă dădea în trăsătă. Auzi? Bă, ce-am uitat băgat la școala, bă. Auzi, bă. Ce aia? Mamă, ce-mi bag.